În curând, Biblioteca Județeană Nicolae Iorga din Ploiești va deveni cel mai râvnit loc din municipiu pentru cei mai mici dintre cititori. Conducerea instituției a decis amenajarea la subsol a unui loc de poveste, spațiu care va găzdui secția de carte pentru copii. Aici, micuții nu doar că vor putea să-și caute singuri volumele de care au nevoie, dar vor putea și să asculte povești, să urmărească filme documentare special create pentru ei, dar și filme care au la bază un roman al copilăriei. Ceea ce vedeți dumneavoastră acum este doar o prefigurare, doar o schiță, doar o eboșă a ceea ce va fi. Aici se pare că va fi o ludotecă, cum se spune în limba strămoșilor noștri, adică un spațiu de joc pentru pitici, pentru copilașii noștri. Copii mai mari, copii mai mici și fete și băieți, cum se spunea. Adică o să avem calculatoare, o să avem niște băncuțe, jur că sunt ca la școală, dar nici așa ca să-i sperie ca la școală, nu? Deci vor sta la o bancă și vor vedea un film care e făcut după o carte a copilăriei. Mai mult, copiii vor putea aduce sugestii despre ce activități vor să se desfășoare în secția special amenajată pentru ei. Suntem foarte deschiși la ceea ce ne propun ei, nu zic la sugestii și nici la reclamații, la ceea ce propun ei, că în mod sigur că mintea lor depășește cu mult chiar pe celor mai cutezători, mai îndrăznesc dintre cercetătorii în domeniul cărților de poezie și ai preocupărilor lor. Căsuța poveștilor îi va aștepta pe cei mici în minunata lume a cărților. Mai avem o surpriză, o căsuță a poveștilor, pe care o să o înființăm chiar în partea aceea de la intrare. Și ce se întâmplă în acea căsuță? Este făcută pe două nivele, este o supantă din asta. În locul acela o să avem numai jucării pentru preșcolari și ceva cărți din acestea speciale care să-i atragă. Și sperăm să-i facem cititorii noștri de cum vor învăța să citească. Recent, secția de copii a Bibliotecii Județene a intrat în posesia a 5.000 de volume, care vor putea fi răsfoite și citite de elevi imediat ce noua secție va fi deschisă publicului, adică în luna martie.